Hei, bună dragilor! Am revenit astăzi cu mult așteptatul clip și este vorba de cea de-a doua agenda a mea. Sper că ați văzut și primul clip cu această agendă, iar dacă nu l-ați văzut, aveți linkul către clip în bara cu descrieri. Și să trecem la cea de-a doua agendă, fiindcă mi-ați cerut foarte mult acest clip de când ați văzut celălalt clip. Aceasta este o copie a celebrei agende File of X. Eu i-am atașat aici un semn de carte cumpărat de la Oriflame. Este un semn de carte auriu, foarte drăguț și mi-a plăcut foarte mult cum se vede. Îl pot pune și un pic mai înclinat, cam așa. Ok. Agenda este o imitație de piele. Am să caut linkul firmei de unde am cumpărat-o și am să vi-l las în bara cu descrieri. Ea se deschide pe magnet. Are un clips aici. De asemenea are în partea aceasta pentru pix. Arată cam așa. Am și un pix auriu, tot de la Oriflame, din metal. Foarte drăguț. Aceasta este varianta mai business a agendei, să spunem. Agenda în sine este foarte simplă, în sensul că toate acestea le-am atașat eu. Cum puteți să vedeți, are aici niște buzunare, ca la orice portofel pentru cărți de credit. Iar eu aici am pus în partea aceasta stickerele, toate stickerele pe care le-am creat eu. Puteți să mergeți la celălalt clip să vedeți cum le-am realizat. Toate le-am decupat și le-am pus aici. Aici mi-am pus etichetele. Iar aici acele hârtiuțe micuțe făcute de mine. De asemenea, cei de la Raiffeisen mi-au dat și acest carnețel cu magnet. Îmi place foarte mult. Și l-am pus aici. Ok, în partea aceasta am două seturi de postituri, să le spunem, numai că sunt dintr-un plastic foarte fin. Iar aici am niște documente. Agenda se deschide și se închide printr-un click. Aici am coperta mea personalizată de la cealaltă agendă, una dintre cele câteva pe care le-am realizat. Ceea ce am făcut a fost să tai o coală dintr-un album foto cu această dimensiune și am pus această poză în foaia aceasta. Pe partea aceasta la fel. În partea aceasta am acele postituri din Lidl pe care le-am cumpărat cu 2 lei și ceva, 3 lei și am tăiat partea de jos și le-am rearanjat în așa fel încât mi-a ieșit la fix, să spunem. Aici am tăiat și am perforat o copertă de caiet. Mi-a plăcut foarte mult. Este cu smiley face-uri și mi se pare foarte drăguță. Aici mi-am trecut niște date personale. Am calendarul. De asemenea, agenda vine cu aceste pagini unde ne putem scrie numele unor persoane mai importante, numele lor de telefon, adrese și așa mai departe. Din agenda pe care v-am arătat-o că mi-am cumpărat-o cu 10 lei în celălalt clip, am decupat aceste pagini și le-am pus ca separatoare în noua agenda. În prima secțiune am pus paginile pe care le-am creat eu și toate acestea colorate, personalizate. Da? Cam așa arată. Încă nu am scris nimic aici. A doua secțiune a agendei mi-am organizat-o pentru echipa Oriflame. Aici am și un semn de carte, este puțin ieșit în afară, din aceeași copertă de caiet. După cum vă spuneam, în a doua secțiune am echipa Oriflame și am decorat destul de vesel. Aici, la sfârșit, mi-am organizat cu noi recruți care s-au alăturat echipei mele.
În secțiunea a doua am pus aici un sticker cu comenzile pe care eu le am și am pus numai smiley face-uri pentru că am ceva comenzi. Astea sunt în ultimele 2 campanii. Da, este puțin cam de bandadă pe aici, dar asta este, n-am ce să fac. În următoarea secțiune, personale, iar aici am cam tot ceea ce mi-am propus eu să fac, colaborările și așa mai departe. Aici un mesaj de Valentine's. Aici nu am mai decorat momentan. Următoarea secțiune este cu to do. Și aici am câteva lucruri pe care trebuie să le fac sau pe care le-am făcut, a trebuit să le fac și le-am făcut. Următoarea nu am completat-o încă, ultima secțiune, să spunem. Iar la sfârșit am această folie protectoare cu scotch din acela washi tape și am aici câteva formulare de la poștă și ultimul buzunăraș este de la acea agendă pe care v-am arătat-o cu 10 lei și aici am tot felul de stickere, smiley face-uri și alte hârtiuțe personalizate ca acestea pe care le pun prin agendă. Dacă vreți să vedeți cum le-am creat, mergeți la clipul de care vă spuneam, pe care îl găsiți în bara cu descrieri. În spate nu mai am nimic. Agenda în sine a venit cu aceste foi simple. Ce am vrut să vă mai spun? Din agenda aceea de 10 lei eu am luat câteva pagini pe care le-am perforat și le-am atașat aici. Și mai am de luat, voi mai lua câteva. Aici sunt acele pagini de care vă spuneam că le atașez în agenda. Cam așa am decorat. Și ce îmi place foarte mult la această agenda este că o pot desface oriunde vreau și să scot foile, să le mut în altă parte sau să le scot definitiv sau să atașez alte foi. Îmi place foarte mult, este foarte ușor de lucrat cu o astfel de agenda și vă recomand și vouă să vă cumpărați una. Aceasta este noua mea agenda, sper că v-a plăcut clipul și că vă place cum mă organizez eu. Sper că vă pot inspira și cu acest nou clip, pentru că la primul știu sigur că v-am inspirat și mi-ați trimis foarte, foarte multe poze cu agendele voastre. Mi-au plăcut foarte, foarte mult. Vă rog să-mi trimiteți poze din nou pe Facebook și aștept comentariile voastre. Nu uitați să dați like și share acestui clip dacă v-a plăcut și să vă abonați la canalul meu dacă nu ați făcut-o deja. V-am pupat, ne vedem la următorul video. Pa!